caută, maică bună, la nevoința mea și grăbește să-mi trimiți ajutor. Deși poate că de multe ori am greșit înaintea ta, nu am stăruit destul timp în rugăciune și nesăbuit am călcat de prea multe ori îndemnele fiului tău. Cutez să mă încred că te vei îndura de mine și că mă vei ajuta să biruiesc în fața celor ce mă încearcă. Ajută-mă de grabă, Maică, și ocrotește-mă de toate cele rele ce mă pândesc, căci m-au obosit luptele cu cei ce îmi vor rău și slăitu-m-au urăciunile lor. Multe am mai îndurat și mult am mai răbdat din cauza necurăției lor. Și sufletul îmi e îndurerat și caută la a ta dulce alinare. Mângâie-mă, măicuță, căci neajunsă e iubirea ta pentru cei cu credința neîndoită. Apari în visele și în gândurile mele și luminează-mi cugetul, ca să hotărăsc și să făptuiesc numai cele ce sunt înspre împlinirea dorințelor mele și înspre fericirea cea curată și neprefăcută. Și trimite-mi grabnică ajutorare și izbăvește-mă de orice neajuns, căci vreau să mă număr printre cei ce vor vorbi despre minunile primite de la tine și printre cei ce fericiți vor trăi în sfânta credință până la adânci bătrâneți. În numele tău cel prea curat și în numele Domnului, Dumnezeului meu. Amin. Maică născătoare de Dumnezeu, fecioară aleasă a Duhului Sfânt, cea ce ești mai cinstită decât serafimii cei cu șase aripi, ia aminte la nevoia mea și dăruiește-mi acea minune pe care o aștept în viața mea. Bucură-mă așa cum ai bucurat pe atâția care ție ți s-au închinat și înfăptuiește cele de trebuință sufletului meu. Apără-mă așa cum ai apărat pe cei împresurați ce la tine au căutat ajutor și mângâie-mă așa cum i-ai mângâiat pe cei ce în nevoie numele ți l-au strigat. Prea curată fecioară și maică a lui Dumnezeu, tu cunoști dorința mea, cea pentru care mă rog acum ție, și știi cât de important e pentru mine ca aceasta să se împlinească. Sufletul meu nu își găsește liniștea, iar trupul meu așteaptă înfierbântat o minune, maică bună, și mă încred că mă vei ajuta și că puterea ta, cea făcătoare de minuni, mă va izbăvi de golul ce și-a făcut loc în inima mea. Maică, în numele Fiului tău, cel prea curat și în veci lăudat, împlinește-mi dorința cea care mi-a furat liniștea, ca să pot da mărturie minunilor tale. Amin.